Salut la toată lumea, suntem în Albania. Arată, zici că e după război, cu toate că războiul s-a terminat acum vreo 20 de ani. Peisajele în schimb sunt frumoase. Acum aici un bunker construit în perioada unui dictator al lor, un fel de Ceaușescu al lor, nu știu exact cum îl cheamă. Aici niște clădiri abandonate, cred că după ceva bombardamente, habar n-avem. Ăsta e bunkerul. Sunt multe de astea pe delușoare, pe două bunkere, dacă vedeți, unul aici și unul acolo. Hai să intrăm în el, nu? Da, trebuie pe acolo. Să mergem să vedem, să explorăm alea, să vedem ce-i din bunkerul ăsta, cum au făcut ei. Sunt multe bunkere de astea în Albania. Ăștia au mult gunoi de asta. Au mult gunoi și trebuie bunkere. Te plimbi în continuu și găsești. Cred că pe aici e intrarea, Vlad. Da, sunt închise. Da, e închise, e, na. Nu e nimica. Erau panicați o leacă, e așa, că îi atacă cineva, că-i... Vlad s-a urcat sus pe bunker. Nu urca cu camera în mână că nu poți. Nu? Nu. Mai este un bunker acolo, poate l-ai deschis, poate putem să intrăm în el. Avem aici și un număr de telefon. A? Pare a fi proprietate privată. Avem și un număr de telefon dacă vrei să suni la cineva. Iar în partea asta sunt niște clădiri, ceva vechi, bombardate, rupte în două. O să mergem și acolo să vedem. Zici că e proprietate privată aici? Aici da. De ce zici asta? Era un om. Acum pare a fi proprietatea cuiva, nu? Că văd că acolo. Fel de parcă joacă, așa arată parcul de joacă aici în Albania. Da, uite, au acolo. Pare bine să... Uite, au și câini. Da, na, ceva ruine aici. Poți să intri? Da. Partea cealaltă acolo. Dar nu, acolo e închis. Sărești. A? Da, na. Bunker de asta atomic, așa, nu știu. Atomic Bomberman. Atomic. Hai, mergem și noi acolo? Normal.
Salut, suntem în Tirana. Arată frumos orașul, chiar destul de ok. Față de celelalte zone, Tirana arată super ok. Restul Albaniei așa mai după război cumva. Aici văd că e altfel. Traficul ălea ca iurea, pentru că mulți intră pe contrasens, pe, nu știu, când e roșu, când e verde. Să mergem să vizităm câte ceva pe aici prin centru. Albania are 2,8 milioane de locuitori și aici și un dintre care 500.000. Aici în Tirana, deci clar s-a investit bani, e frumos, e mișto. Suntem într-o piață mai mare. Nu știu dacă se cheamă, că noi nu avem internet. Am zis că este Skanderberg Square, dar nu știu dacă e asta. Steagurile Albaniei peste tot. Aici e muzeul de istoria lor. Să vedem dacă e deschis. Aia era piața Skanderberg, unde băieții dau Skanderberg cu mine. Și da, e drăguț așa. Să vedem dacă putem intra la muzeul ăsta de istorie. Nu prea sunt multe obiective așa de vizitat, chiar dacă ai timp, dacă nu ai timp. Noi stăm mai puțin, că după aia dăm spre Macedonia. Spre Macedonia, Doamne, spre Muntenegru. Suntem la Muzeul Războiului, Muzeul Albanilor, albanezilor. Da, cel mai frumos muzeu de până acum, bine organizat. Bine organizat. Nu, serios, chiar. Tot să spun noi despre ei, că sunt cei mai tari. Remember, was a time when great Albania, tot. Așa și grecii, tot așa spuneau că grecii sunt cei mai tari. Da, e destul de special. Nu avem voie să filmăm, dar na. Dacă ne prinde, oricum nu știm limba, așa că zic, nu știam. Cu toate că scrie în engleză. Dar cum să scrie și în engleză, da. Covor persan. La muzeul ăsta, chestiile care ei au dominat, au fost șmecheri, au fost tari. Cine suntem noi, Albania, sunt traduse în engleză. Dacă nu au fost cuceriți sau războaiele pierdute, nu sunt mai traduse în engleză, scrise doar în albaneză. Scria doar că invazion, nu știu ce, dar nu scria cine a invadat, cine a cucerit, erau doar în limba lor. În albaneză, nu era și tradus în engleză. În Albania, că ți-au etichetă, uitați. Da, pot fi cumpărați, scanezi frumos codul QR și trimiți banii unui albanez. Da. În Italia a plecat. Aici e o construcție așa cumva mai ciudățică. Piramida din Tirana. Habar n-am. Acum vrea să o restaureze. Arată așa a viitor, futuristic. Care ce vor să facă, uite-le. Da. Noroc. Ce faci? No English? Yeah. No English? No? But Deutsch. Deutsch. Me Romania. You know Romania? Dus. Dus? I know Romania. You know Romania? Skanderberg. No? Skanderberg. Skanderberg. Yeah, Skanderberg. Look, Skanderberg. This. Yeah. Put down. No, put this. So, 3, 2, 1, start. Yeah. Ai, da. Good. Forță, ești forță. Good brother, good. Are you Bratan, Albanian? From here? Albania? Yes? Good. Beautiful people, beautiful.
Dă-i niște bani. Stai ce, dar eu nu știu dacă am. Stai, îți văd acum. What goes Skanderberg? Skanderberg, ia Skanderberg. No more, just this. No, this. Ghid, no else. Ok, bye. Ne-am găsit ghid turistic. Aici în Albania, am făcut un Skanderberg cu el. Super tare. I-am dat, cât i-am dat? I-am dat vreo 200 de aia. Vreo, cât e 200? 200, 1,50 euro. 1,50 €. Deci s-a îmbogățit băiatul azi. Destul de mulți turiști aici, în Tirana. Acolo era stadionul, dar nu știu dacă avem cum să vizităm. Nu, cred că... Acum mergem cu turiștii ăștia. Mergem să le arătăm Tirana, capitala, că noi deja o știm. Am învățat-o de la băiatul ăla dinainte, mi-a zis toate chestiile. N-am mai filmat, dar el mi-a zis o grămadă de chestii, ce se întâmplă pe aici. Viața de noapte, viața de zi, viața de după. O să bage toți acolo, miroase a pișat, a căcat. Aici o bătrână care joacă basket. Super fain. Iordanca. Buncările de pe timpul comunismului în Albania. Tot pipile a intrat aici? Tot pipile a intrat? Nu, eu m-am autorealizat. Cum te-ai autorealizat? Apoi am învățat foarte multă carte. Nu e adevărat. Am învățat foarte multă carte și am ajuns sus pe rând. Dar tu a fost un comunist. Ceilalți stăteau la berii și eu munceam și învățam. Uitați, oameni buni, un comunist adevărat. Am luptat 30 de ani să înlăturăm comunismul și uitați-l. O intrat pe pile, o vezi că s-au realizat din propriu. Uitați, telefon. Am citit carte, am citit Și carte. carte, știi, tu n-ai făcut tu Și am ajuns facultate. sus. Unde ai făcut facultate? N-a făcut. Și universitate, n-a făcut facultate, n-a terminat. El nici măcar nu are bacul luat. Ai bacul luat? Da, La ce ai dat bacul, mă? am luat cu 9,90. Nu te cred, frate. La ce ai luat bacul? Eu? Da. La toate 3 materii. Și care sunt alea 3 materii? La română, Da. matematică Da. și istorie. 9,90 am luat. Numai la matematică am greșit un pic, atât. Îl credeți, oameni buni? Îl Credeți-mă, credeți? Uitați cum a dacă ajuns învățați, România. ajunge sus. Deci de asta România este în halul care este. Uitați ce calculatoare avem. Dar voi ați văzut cum e în afară, în vest, ce calculatoare este? Noi folosim Pentium 4, și acum. Și tot așa, cu telefoane. Câte 3 telefoane se dau telefoane. Ăștia sunt prietenii mei. Și ăștia toți aia care i-au ajutat. L-au ajutat pe Vlad ca să ajungă sus. Uitați, fraților. Aici este camera mea. Deci eu care am învățat atâta timp, da? Dar filmează să vadă oamenii. Am învățat atâta timp. Uitați ce-mi permit eu. Uitați ce-mi permit eu, frate. Atâta. O amărâtă de cameră.
care... Ai curent, ai căldură, ce mai vrei? Da, Ia? frate, dacă nu erai tu prietenul meu, între ghilimele, să mă ajuți cu niște bani, să-mi dai, na, aici așa, o amărâtă de, nu știu asta, un covor de la Turcia ai dus tu. Păi te-am ajutat cum s-a putut, te-am ajutat cum s-a Da, putut. frate, da. Tu de acum ia și învață carte și ajungi tu la Dar birou. nici tu am ajuns, nici Ia tu și n-ai învață. învățat Ba da, am învățat carte. Pune-mi o întrebare de istorie. de istorie. Când a început primul război mondial? Primul război mondial a început în Sarajevo 1914 și a terminat 1918. Da, uitați, domnic, știi, dar eu tot nu-l cred, Nu cred așa ceva și nu cred că se poate. Da, deci, Simon, ia și învață carte. tot așa, pipile se intră, comunismul a dispărut, dragi oameni. Aici, frumos, Mai secretara mea. tata lui Vlad, nu? Sau nu e? Tata lui Vlad, care l-a ajutat. Secretara mea. Secretara, Steagul Albaniei. Și acum mergem prin tunelele astea. Hai să mă mai arăt la club, ce cluburi am aici. Vlad este foarte bogat și a făcut aceste tuneluri, buncăre, cum se le zice. Ai brigada mea, Cartan. Cine nu se va uita la canalul meu de YouTube și nu se va abona, o să aibă chestii de îndurat în viața asta.